Salutare tuturor, bine ați venit pe canalul meu! Astăzi gătim ceva. Ce gătim? Oamenii care născute până la 1990, da? Pe timpul sovietică, eu din Republica Moldova și noi a fost în Republica Moldova, a fost în Uniunea Sovietică, da? Știe toată lumea. Și atunci când eram mică, peste tot au vândut asta. Uitați, ce e asta? Noi zicem corjichi, da? Corjichi de lapte, cu lapte. Uitați-vă. Aduceți aminte, oameni buni? Eu când eram mică, era și peste tot. Vândea și pe, la orice cafetărie, și la școală, unde mâncam la școală, și în grădiniță, și peste tot. Și costa 7 bănuți, adică pe limba rusă era banii rubli și bănuții copeichi, 7 copeichi, da? A fost. Aduceți aminte, oamenii? Și eu am făcut pentru soțul meu, că am povestit foarte, foarte mult și am gândit, hai fac și eu. Hai fac și eu frumusețea asta, uitați-vă. Asta e ceva foarte, foarte gustoasă. În videoclip, voi vedeți, am făcut cu două diametre. Am făcut cu diametru, uitați-vă, 6 mm, da? Și cu diametru 1 centimetru, uitați-vă. Este și așa și așa. Dar, vă rog frumos, chiar așa special am făcut, unele am ținut în cuptor 15 minute și unele am ținut un pic mai mult. A ieșit 18 sau 19 așa minute. Și uitați-vă, nu prăjiți așa tare. Vedeți? Frumos! Dar nu să fie atât de moale cum asta. Uitați-vă. Nu țineți mult. Nu puneți mult faina. Așa, în videoclipul asta, pas cu pas, vă arăt cum am făcut eu frumusețea asta. Asta o porție, da? Și jos în descriere voi găsiți rețeta pentru o porție așa. Uitați-vă. Haideți, repede facem. Ce trebuie pentru corjichi cu lapte? Trebuie 80 de ml de lapte, 200 de grame de zahăr, 100 de grame de unt, un ou, un vârf de sare, vanilie, praf de copt și faină. Haideți, începem. Prima ce facem, să topim zahăr. În oală turnăm lapte și zahăr. Și punem la foc, dar nu fierbim, numai încălzim până la 60-65 de grade lapte. Adică încălzim lapte până la fierberea, da? Și amestecăm și până la când nu se tăpească toată zahărul. Cu timpul asta, în faină, adăugăm o linguriță mică de praf de copt. Și ușor, ușor amestecăm. Și pornim cuptor sus-jos, 190 de grade, ca să fie cald. Compoziția cu lapte amestecăm ca nu să arde zahărul. Și amestecăm până la când nu se tăpește toată zahărul. Gata, uitați-vă, nu fierbe, da? Dar s-a topit zahărul, s-a dizolvat zahărul. Oprim foc, mai amestecăm un pic, ca a ieșit siropa și nu se arde continuu de la fundul nostru cald. Așa. Și acum adăugăm unt. Așa. Și topim unt în siropa de lapte. Dizolvăm și unt.
timpul asta spargem un ou, adăugăm un praf de sare, un praf, asta cât voi ați luat cu 3 degetele, un plic de zahăr vanilat, plicul meu are 8 grame. Și amestecăm. Nu trebuie bate tare, așa numai amestecăm ca să fie substanță, adică să fie ou foarte bine amestecat cu sare. Gata. Acum adăugăm siropa de lapte. Siropa de lapte trebuie să fie cald, dar nu fiartă, ca nu fierbem ou. Și acum încet, încet adăugăm faina. Punem înainte jumate. Un pic lăsăm. O linguriță mică, o lingură lăsăm de faină. Dacă greu amestecați cu spatula, începeți cu mâini. Mai adăugați faina. Dacă vedeți că așa moale, uitați, vedeți, moale, adăugați încă faina. În rețeta eu scriu 400 plus minus 400 de grame de faină. Depinde de faină. La cineva posibil foarte bine 400. Uitați-vă, eu am pus 400, dar pentru mine, uitați-vă, mai trebuie ca nu adune în coca. Eu mai adaugă faină. Am adăugat încă aproape 50 de grame și asta ajunge, uitați-vă, că deja începe să întărește. Acum presați un pic cu faină masa. Uitați-vă, coaca mea foarte, foarte moale. Dacă la voi, după când voi adăugați încă 50 de grame de faină, nu mai adăugați mai mult și voi vedeți că nu prea moale și lipește pe mâini, mai bine puneți un pic 10-15 minute în frigider. Și în frigider se întărește. Uitați, la mine încă moale, dar nu mai vreau adaugă faina, pentru că dacă pun mult faină, se face, corjichii meu se face tare, da? Acum, toată coca punem pe blat. Și acum nu amestecăm, dar adunăm toată compoziția noastră. Uitați, deja, dacă am un pic și faina jos, nu mai se lipește nici pe masă. Uitați, vedeți? Acum, dacă doriți, dacă v-am zis, dacă prea moale, puneți, uitați, la mine moale, puneți în frigider. Așa. Eu nu pun în frigider, eu amestec, pentru că la mine în bucătărie asta se recoare. Dacă la voi prea cald, puneți un pic, uitați, dar nu se lipește, uitați, ce frumos a ieșit, da? Dacă țineți așa, bineînțeles, curge, da? Curge de pe mână. Asta e foarte, foarte bine, asta înseamnă ca corjichii noastre să fie moale, da? Și topește în gură. Așa, încă un pic punem faina
Și acum, așa, se întindem. Se întindem de la 0,8 până la 1 cm. Eu am, uitați, bățășorul meu are limita, da? Și am eu aici 1 cm. Pentru că mi-a plăcut când era așa mai gros. Vreau să fac două feluri pentru voi, două mărimi. Adică, prima mărime eu fac 0,6, da, vedem cum a ieșit la 0,6 și a doua mărime la 1 cm. Pe urmă, tot așa, asta, dacă voi întrebați, știu că vine întrebarea unde tu ai cumpărat bățășor așa. Am cumpărat de pe Temu și tot așa am cumpărat forme de tăiat, uitați-vă. Formele astea are foarte mult diferit diametru. Da? Al meu, asta cea mai mare, are 10 cm și uitați-vă, cu creț. Eu fac cu creț. Așa, așa a fost corjichii originale, da? Cu creț. Și tăiem. Așa, restul de coacă scoatem. Și corjichii noastre, încet cu grijă mare, așa, uitați-vă. Punem în tava. În tava puneți sau folie de copt, sau cum eu am, folie siliconică, da? Și așa facem cu toate. Și punem între ele, așa, lăsăm între ele distanța, ca ele crește. Acum ungem deasupra. Eu am aici un galbenuș, da? Și adaugă o linguriță mică de lapte. Un pic amestec. Așa. Și ungem corjichii noastre. Și acum facem un desen ca la original. Luăm o linguriță, o furculiță, da? Și desenăm. Așa, desenul a fost original. Și acum, tava asta punem în cuptor, foarte bine încălzit până la 190 de grade, 15 minute. Acum, tot așa facem cu restul, dar acum vreau să întindem cu grosimea 1 cm. Uitați, nu se lipește, foarte bine și acum să întindem 1 cm. Și iau diametru mai mic. Eu iau acum diametru 9 cm. Uitați, mai gros, vedem diferența între grosimea.
Și o lăsați așa. Și tot așa în cuptor. Gata, eu am scos, la mine a trecut fix 15 minute. Nu țineți mai mult, că nu se usuce, trebuie să fie fragedă, uitați-vă. Nici jos nu s-a ars, uitați, și sus, ce frumoasă. Încă o dată vă repet, 190 de grade, sus, jos, 15 minute. Și uitați-vă ce frumusețe. Asta cu grosimea 8-9 mm. Acum așteptăm și cu 1 centimetru și lăsăm să răcească. Uitați-vă cât a ieșit. Asta cu diametru 10, dar cu grăsimea 0,6. Uitați-vă ce frumusețe. Da? Și asta cu diametru 9, uitați-vă, și cu diametru 1 centimetru. Haideți să vedem și gustăm ce a ieșit la noi. Ați văzut ce la noi a ieșit? Haideți acum gustăm și uităm ce a ieșit. Uitați-vă acum, rupem asta care era cu diametru mai mare, dar cu grosimea mai subțire, da? 6 mm. Uitați-vă. Uitați-vă. Uitați-vă ce frumos, ce mare. Eu aduc aminte, noi când eram mici, mamica sau tata, cine cumpăra și aducea mai mult acasă și noi asta mâncăm cu lapte. Cu lapte. Da. Da, oameni buni. Rețeta asta, da, oameni buni, asta rețeta de la timpul veche, da, spunem noi. Și acum rupem, să rupem și asta care era mai groasă. Uitați-vă. Uitați. Voi faceți și așa, și așa. Asemenea ca cu turta dulce, dar fără glazură, da? Dar oricum de la laptea aia fiartă, care nu a fiert, un pic a făcut siropă, da? Alt gust. Nu țineți mult. Nu țineți mult. Dacă țineți mult, să usuce. Asta, exemplu, am ținut. Da, culoarea frumoasă, dar am ținut mai mult și mai uscată decât prima. Da? Și voi hotărâți pe urmă singură. Faceți sau mai subțiri sau un pic mai gros. Da? Ați văzut ce bunătate am făcut eu de la copilăria mea. Scrieți, te rog frumos, dacă voi aduceți aminte, eu știu că urmăresc după mine foarte mult din Republica Moldova, moldovenicele noastre tot așa au mutat în alte țări și uite după mine, da, urmărește după mine, da, scrieți, voi ați adus aminte așa ceva, da, și ați mâncat voi în copilăria voastră, scrieți, te rog frumos. Și dacă v-a plăcut videoclipul meu, puneți like, abonați-vă, faceți ce fac și eu, întoarceți înapoi și scrieți bună sau nu bună. Vă pup dulce, dulce. Pa, pa!